cea mai bună sală de jocuri deschisă în acest an. Aceasta a fost inaugurată chiar foarte recent, pe data de 5 octombrie, în Craiova. Amenajată în timp record, cu un design modern și de mare rafinament, această locație a adus în capitala Olteniei o experiență de divertisment la nivel premium, cu o ofertă foarte diversă de jocuri, jackpoturi și pariuri, completată de un set extins de facilități și servicii, printre care chiar și un lounge elegant pentru socializare, dotat cu bar și zonă pentru fumători, și acces în zona rezervată clienților, zona de joc VIP. Așadar, în doar 2 luni de la deschidere, tânăra și energica echipă de la această locație a reușit să câștige încrederea clienților și pentru acest lucru, premiul din această seară pentru cea mai bună sală de jocuri deschisă în acest an revine celor de la Game World Promenada Craiova. Și o să-l invit pe directorul de marketing, domnul Andrei Frimescu, să ridice acest premiu. Felicitări din nou! Mulțumim foarte mult! Aș vrea să încep cu o invitație. Vă invit la Craiova, aveți sau nu aveți drum pe acolo. Este o sală extraordinară, într-un mall spectaculos și sunt foarte mândru că sunt parte din acest proiect și că am participat la construcția de la zero a acestei săli extraordinare. În altă ordine de idei, suntem onorați pentru acest premiu. Este un efort de echipă pe care noi contăm foarte mult și sperăm să ne reîntâlnim și în anul viitor în auspicii mai optimiste și mai favorabile. Mulțumesc, seară plăcută tuturor!